sanatoriumul. Dacă aș putea răsuci toate cheile în același timp. Merită să treci prin momente de groază desăvârșită numai pentru a copia la fel? Nu voi copia, nici nu-i voi cere răspunsurile. Sigur că nu! Nimeni nu apelează la răspunzătoriu pentru răspunsuri. Doar să le-am de învățat. Bravo, bebê, dă-i cu grașul, dă-i cu grașul. Hai, dă-mi și dă-ți lumea, să aștept la mine acum.